În această dimineață, Nicolae Duduianu Zis și Emi Pian, șeful clanului Duduianu, a fost înjunghiat mortal într-un scandal cu membrii unui clan rival, pe o stradă din zona cartierului Giulești, din sectorul 6. În această dimineață, în jurul orei 3, prin apel 112, a fost sesizat un conflict între mai multe persoane în sectorul 6. La fața locului s-au deplasat polițiști din cadrul secției 20 Poliție, fiind identificate mai multe persoane. Doi bărbați au fost transportați la spital, unul dintre ei în vârstă de 39 de ani, decedând, se arată în comunicarea poliției. Șeful clanului Duduienilor a fost ucis de fiul unui alt interlop cunoscut în România, într-o bătaie în zona Giulești, iar potrivit ultimelor informații, cauza morții a fost un stop cardiorespirator. Emi Pian, în vârstă de 39 de ani, nu a rezistat în fața loviturilor foarte puternice și ar fi căzut la pământ, intrând în stop cardiorespirator. Interlopul a ajuns la spitalul universitar în stop cardiorespirator, dar și cu urme vizibile de violență și s-a stins din viață la scurt timp după internare. Totodată, la fața locului, polițiștii implicați în anchetă au ridicat și un cuțit de bucătărie despre care se presupune că ar fi fost folosit de cel care l-a înjunghiat pe Emi Pian.